Eu cred că suedezii au fumat ceva. Mașina asta are 12 butoane cu totul. 4 de geamuri, 2 de ștergătoare, 2 de portbagaj și 1 de SOS, 1 de asistență rutieră, 1 de avarii și 1 să o treci în parc. Astea sunt toate butoanele de la mașina asta. Inclusiv alea de pe cheie, că nu are niciun buton pe cheie. Bașca i-au mai pus și 430 de cai așa, la un SUV de clasă mică. Adică ăsta este cam, cred că chiar mai mic decât noua Hyundai Kona. Dar cu toate astea are 430 de cai putere. Și mai rapidă de la 0% decât, nu știu, BMW XM-ul ăla de 750 de cai pe care l-am filmat noi zilele trecute. Bă, ce-au fumat ăștia, mă? Ce-au fumat ăștia? Doamnelor și domnilor, noul Volvo EX30. Cel mai mic Volvo, cel mai drăgălaș Volvo, cel mai rapid Volvo, cel mai tehnologizat Volvo, cel mai simplu Volvo, minimalist Volvo, cel mai Volvo. Ne apropiem cu pași repezi spre 100.000 de abonați. Mașini cu Luci Popa începe! A, vrei să-ți iei mașină? O duci la mecanic, foarte bine, o duci la reprezentanță, și mai bine. O duci la prietenul tău care se pricepe la mașini, și mai bine. Dar ce se întâmplă dacă mașina e departe, în Germania sau în altă țară? Sau o iei de la licitații? Simplu, încearcă un raport Car Vertical. Acolo poți afla dacă mașina are kilometri dați înapoi, dacă a avut daune mici sau mari, dacă a fost taxi, dacă a fost inundată sau de America. Din păcate, chiar și cu noul raport Car Vertical nu poți vedea dacă s-a ascultat manele sau nu în mașină. Dar dacă vrei, ai reducere 20% în descriere sau folosește cod Luci Popa. V-am pupat! Am aflat ce este Volvo EX30, dar hai să intrăm puțin în amănunt. Este un SUV de clasă mică, se vede că până și eu par mare pe lângă mașina asta. Un SUV de clasă mică. SUV este denumirea generală a clasei din care face parte mașina, dar denumirea comercială e crossover. E un hatchback ceva mai înălțat, care e făcut să arate ca un SUV. E un crossover, dar trebuie să-l denumească SUV pentru că așa este denumirea oficială, să spunem așa. Când se înregistrează vânzările, se înregistrează la SUV. Nu se înregistrează la crossover sau la hatchback sau la mai știu eu ce. Nu. Se înregistrează la SUV. Face parte din clasa mică și este construit pe platforma Sustainable Experience Architecture, platformă care este dezvoltată de către o companie deținută de Geely și care este împărțită la brandurile care fac parte din concernul Geely. Pe această platformă, momentan, sunt construite 4 mașini. Asta, Smart Hashtag 1, pe care l-ați văzut pe canal, Smart Hashtag 3 și Zeekr X, pe care l-am văzut eu anul trecut în Amsterdam, înainte să se lanseze, în iunie. Și am alergat după mașină, dar n-am putut să o mai prind. Ei bine, toate aceste mașini împart aceeași platformă, aceleași motorizări, dar evident fiecare are o filozofie interioară diferită. Mașina va fi construită în Belgia, la Ghent, însă momentan este construită în China. De la anul, toate modelele care vor veni în Europa vor veni din Belgia. Mașina are un preț de pornire de 38.500 de euro pentru versiunea de 272 de cai putere. Asta, cum o vedeți voi aici, în echiparea de top, cu 430 de cai putere, 428, ceva opționale pe ea, 55.000 de euro. Înainte de orice reducere și înainte de orice program Rabla. Ciocanul lui Thor rezistă. Avem luminile de zi care sunt împărțite în felul acesta. O să arătăm și ce se întâmplă atunci când te apropii de mașină și se aprind luminile. O să arătăm la partea cu cheia chestia asta. Dar avem LED fază lungă, LED fază scurtă. Sunt niște LED-uri normale. Adică nu sunt nici adaptive, nu sunt nici Matrix, dar au fază lungă automată. De ce sunt nici adaptive și nici Matrix? Pentru că tu trebuie să reglezi înălțimea. Deci tu poți să reglezi înălțimea de la interior, înălțimea farurilor de la interior. Dacă mergem pe partea asta, observăm cum ciocanul lui Thor devine galben, pentru că, evident, luminile de zi sunt înlocuite de către semnalizare. Cam acestea sunt farurile, au integrate și luminile pentru vreme urâtă, să spunem așa, că nu avem proiectoare de ceață tradiționale. Cam așa arată stopurile. Al treilea stop de frână este destul de lat, iar aici stopurile sunt despărțite, cu acestea fiind stopurile de frână. Aici sunt semnalizările, aici sunt stopurile normale și la fel tot stopurile normale, iar marșarierul se află aici în mijlocul semnalizărilor. Hai să vedem grosimea stratului de vopsea.
Pac, 0,20. O, e groasă, avem vopsea groasă. În China se face vopsea groasă. Bun. Există câteva culori pe acest model, pe EX30. Există alb, cloud blue, gri, negru și minge de tenis. Ascultați-mă, luați mingea de tenis, nu luați altă culoare. E cea mai șmecheră culoare. Pentru un suvuleț, mașina este destul de aerodinamică. 0,28 este coeficientul aerodinamic și avem aici o fantă de aerisire tocmai ca să ducă aerul în afara mașinii, să creeze efectul de outwash, să fie mai slippery mașina. Însă, trebuie să vă spun că dacă vreodată se va murdări mașina, aici se murdărește. Eu am mai avut un X30 la test, ăsta e al doilea pe care l-am la test, mă plimb de ceva timp cu ele și am spălat-o de câteva ori. Aici se murdărește cel mai mult, deci doar bucata asta, atât. Mașina rămâne curată, țiplă, toată mizeria se duce aici. Mașina are o gardă la sol în punctul minim de 16,5 cm până aici, dar, opa, 24 de centimetri, hai 23, că mai are aici un pic de o mică treaptă, 23 de centimetri ca să nu zgâri bara de borduri. Decent pentru clasa asta, însă dacă vreți o gardă la sol și mai mare, o să scoată EX30 Cross Country, deci o să scoată o versiune înălțată cross country de la un SUV. Ei bine, și pe lângă elemente de plastic suplimentare, o să ai și gardă la sol ceva mai mare. Și adâncimea vadului de apă pe care îl poți traversa cu mașina asta, 50 de centimetri. Bă, nu e rău pentru un SUV de clasă mică. Nu e de rău deloc. Buburuza asta, cu toate că are 400 și ceva de cai putere și tracțiune integrală, nu este un off-roader. Dar cei de la Volvo au declarat și unghiurile de atac și degajare. 17,9, care nu e rău deloc, 16,3 la spate, care nu prea ai ce să faci cu el, dar un unghi de rampă destul de bun de 24,5 grade. Deci, măcar așa poți să te duci în off-road cu ea, dacă nu așa și așa. Pe un SUV mic te-ai aștepta ca jantele să fie mici, dar nu. Sunt jante minime pe 18, noi avem jantele pe 19 și există unele mai mari pe 20. Vedeți chestia asta? Ăsta este un capac. Așa arată. Da, și îl pui pe roată. Culmea este că el este destul de greu. Mașina să fie mai ușor decât un capac normal de mașină. Rol aerodinamic, dar bagi un pic de masă neamortizată în roată. Mașina ar avea jantele așa, dacă n-ar avea aceste capaci. Da? Și jantele astea nu-s rele și astea sunt destul de aerodinamice. Dar ia fiți atenți aici, ce scrie aici? Made in China. Deci totul este făcut în China, până și capacele roților. Bă, arată bine. Aș lua unul de ăsta acasă, l-aș pune pe perete. Ce bine arată. Ui! Dacă tot am desfăcut aici căpăcelul, mașina vine cu frâne mari, 350 mm ventilate pe față, 333 mm ventilate pe spate. Este o mașină, gata. Sunt frâne mari, pentru că deși este micuță, mașina e destul de grea. Avem McPherson în față și independentă multilink pe puntea spate. Nu avem amortizoare adaptive, sunt amortizoare standard, clasice, și avem un diametru de bracaj de 10,6 metri pentru o mașină al cărui apartament este de 2650 mm. Este un apartament similar, dacă nu identic, cu ceea ce oferă Zeekr X și Smart #1. În față avem antifonare cu plastic, în spate avem antifonare cu pâslă, dar în ciuda faptului că mașina asta este echipată cu anvelopele de iarnă care sunt foarte late, 245, 45, 19, atât pe față cât și pe spate, pentru că nu ar fi avut rost să pună alte anvelope la categoria asta de mașină. Ea a reușit un scor pe decibelmetru la 80 la oră pe traseul meu de test de 59,5 decibeli. Pentru o mașină din clasa asta, cu jante atât de late și cu anvelope de iarnă, scorul este excelent. Și pentru că tot am vorbit de suspensie, există un inginer de suspensii la Volvo care lucrează la Volvo de 35 de ani. Anul acesta a ieșit la pensie, iar asta este ultima mașină la care a lucrat. Și pot spune că a făcut o treabă bună, o să vedeți la proba de condus. Mașina este incredibil de confortabilă pe denivelări, în ciuda jantelor mari. Ia să vedem cum face mașina în momentul în care te apropii de ea. Clipește la tine. Ați văzut la EX90, fratele mai mare al lui, cum chiar clipește. Aici e o clipitură ceva mai micuță. Uneori când te apropii de mașină și ea se descuie, pornește aici un ventilator. Nu știu dacă are legătură cu faptul că se ventilează interiorul dacă ai stat prea mult plecat sau are alte motive. Dezaburiri. Nu e dezaburirea sigur, pentru că ai un ventilator aici, la baza parbrizului. Nu știu pentru ce e, dar cred că totuși este făcut ca să ventileze ceva la interior înainte să intri în mașină. Nu ai duze integrate. Dacă ridici
ștergătoarele, ai grijă să nu vopsești, să nu zgârii mașina de fapt, să nu zgârii vopseaua. Și parbrizul nu este încălzită, dacă vă vine a crede. Ai dezaborire și degivrare în camera frontală. Deci ei au pus degivrare în camera aici, pe parbriz. N-au pus în altă parte, n-au pus pe tot parbrizul. Interesant. Ca să vadă camera, bă. Să nu care cumva să pleci să nu vadă camera. Oglinda nu este extrem de mare. Evident avem plafon negru și oglinzi de culoare neagră. Am observat un trend în industria auto. Mulți producători încep să facă chestia asta. Oglinda nu este exagerat de mare, însă faptul că are ramele astea subțiri îi dau impresia că ar fi mai mari. Acum, depinde de preferință, dacă vă plac oglinzile cu sau fără ramă. Volvo avea niște rame groase la mașini, să știi că ai ramă la oglindă. Ce mai avem aici? Mai avem blind spot-ul. E un blind spot subțire aici. E un blind spot care are și funcție de avertizare în cazul în care tu vrei să deschizi ușa de la interior și vine o mașină, un biciclist sau un alergător, că în țările civilizate lumea mai și alergă, și ca să nu le deschizi ușa în cale, ai aici un avertizor. Avem LED, plus lumină de curtoazie, plus camera de la sistemul de camere 360, care pentru prima dată e pus aici. N-am mai văzut să fie pus fix în acest suport. De obicei era montat în oglindă. Ce este interesant este că la camerele 360 tu ai un unghi, dacă vrei, poți să vezi nu ce se întâmplă aici la roată. Știi cum aveți la anumite sisteme de camere 360? Nu. Tu poți să vezi ce se întâmplă pe banda aia sau pe banda din dreapta. Deci dacă te enervează unul, poți să vezi ce face la pe bandă. Interesant. Aceasta este cheia. Absolut niciun buton. Absolut niciun buton. Cu toate astea, ai un loc de breloc aici și dacă apeși pe acest buton, nu se întâmplă absolut nimic. Ori nu știu eu să-l desfac. Gata. Bateria. Și ar trebui să fie și o cheie fizică undeva pe aici. Ia? Ce tare. Aha, uite butonul cu bateria. Cristiano Ronaldo 2450, Panasonic made in Indonezia. Și cheia este făcută în China. Păi și atunci, unde este cheia fizică? Unde este cheia fizică? Pentru că mai e și un loc de băgat cheia fizică. Mă rog. Probabil o primești dacă îți vei cumpăra mașina, cum se întâmplă la Hyundai Kia, o primești separat cheia fizică. După aceea o închizi frumos. Și atunci, cum descui mașina? Ce se întâmplă dacă rămâi fără baterie? Păi, hai să vedem. Dacă ai baterie, mașina va recunoaște cheia. Ai 4 moduri de a descuia mașina asta. Cheie, card, cheie digitală, în Apple Wallet sau Google Wallet și aplicația Volvo. Așa poți. Deci, șansele ca tu să rămâi blocat pe afară sunt destul de micuțe. Dacă ai cheia în buzunar, e simplu. Keyless. Da? Și dacă vrei să o deschizi, trebuie să bagi mâna aici și după ceva timp o să-ți recunoască. Ăsta e cel mai simplu mod. Apoi, dacă ai cheia, ai aici un reader de NFC. Așa o încui. Așa o descui. Și dacă nu ai baterie la cheie, o să meargă în continuare. Și cu card, și cu telefon, și cu orice lucru care are NFC, merge aici. Dacă ai versiunea de echipare Ultra, cum e asta, primești și Ultra Wideband, ceea ce înseamnă că poți să folosești telefonul pe post de cheie și să nu mai pui telefonul nicăieri, doar îl ții în buzunar cu tine și mașina se descuie. Versiunile mai slabe, Core și Pure, folosesc Bluetooth. Versiunea Ultra folosește Ultra Wideband. Deci cam așa sunt modurile de a descuia și încuia mașina. În spate nu ai keyless, oricât de mult ți-ai dori, nu ai keyless, trebuie să deschizi mereu mașina de aici. Observăm că dacă vom coborî geamurile, ele coboară de tot. Și atunci, cum le închizi? Și nu, ele nu se încuie. Deci înseamnă că trebuie închise din aplicație. Și nu am văzut în cele X zile în cât am avut cele două mașini dacă există vreo setare în sistemul de infotainment. Nu am văzut. Dacă este, o să o descoperim împreună când trecem la partea de sistem de infotainment. Dar rămâi cu geamurile deschise. Și dacă vrei să le închizi de aici, păi ghiși ce nu poți. Pentru că ușile n-au niciun buton. Nu au buton de geamuri, nu au buton de oglindă, nu au buton de încuiere, descuiere. Ușile nu au niciun buton, nu au nici măcar o boxă. Au materialele astea reciclate, despre care vom vorbi la interior. Deci despre materiale vom vorbi la interior. Însă îmi place mânerul, metalic așa. Și există suficient spațiu în aceste buzunare pentru o sticlă de 2 litri. Chiar dacă trebuie să o îndești tu mai mult. Dar există.
Și atunci cum se închid geamurile? Păi, simplu. De aici. De pe consola centrală. Însă, nu au impuls sus. Curios de ce. Și atunci o să fac altă chestie. Să vedem dacă au protecție. Nu au nici protecție. Deci nu au nici impuls și nu au nici protecție. Asta este un lucru destul de ciudat. Au impuls în jos, dar nu au impuls în sus. La fel, aceeași chestie, da, cu materialele reciclate. Aici e moale, dar în rest tare. Dar pe interior aici, unde este culoarea asta au de rață, sau cloud blue, ca să fie aceeași culoare precum în exterior, ai moale totuși. Deci există zone cu moale, există zone cu tare. O să vorbim despre materiale atunci când ajungem la interior. Ce îmi place este că deschiderea e destul de mare. Poți să intri destul de ușor în mașină. Și ai child lock. Unde e cheia fizică a mașinii? Asta e întrebarea. O primești când îți iei mașina? O primești separat? E îndesată în cheia aia? Nu știm. Ca o ultimă completare, ușile nu acoperă pragurile. Dar nici nu cred că e ușor să te murdărești, pentru că e destul de joasă porțiunea asta și atunci te urci ușor la interior. Made by Sweden. Și steagul Suediei. EX30. Made by Sweden, pentru că o să fie făcută în Belgia, momentan în China. Iar Volvo este o companie suedeză, iar compania ce a dezvoltat platforma care este subsidiară lui Geely este o companie suedeză. Sunt curios dacă o să apară și un Lynk & Co pe platforma asta. Mașina e încuiată, dar surpriză, hopa, poți să vezi portul de încărcare chiar dacă mașina este încuiată. Interesant. Și revenim la spate, care este simplu. Ați văzut stopurile, ați văzut elementele astea negre care le unesc. Luneta e lată, dar nu e foarte înaltă. Ștergătorul e și el surprinzător de mare, pentru că intră sub acest eleron. Și undeva pe aici este camera de marșarier, care nu este spălată, este expusă. Dar ce am observat eu de când am mașina asta, se murdărește greu. Nu se lipește țărâna de ea. Se lipește praful, dar nu se lipește țărâna. Și e și destul de ușor de spălat. Și mai avem aici un pseudodifuzor. De obicei așa se întâmplă la mașinile care pun accentul pe aerodinamică, nu au un difuzor din ăla care să reducă portanța, au o podea plată și atunci, ca să o facă cât mai plată, extind o bucată de plastic aici cu rol de, pseudodifuzor. Și dacă vrei să intri în portbagaj, cheia e la mine, ia, hâț, degeaba face așa că nu are cazacioc. XC40, C40 au cazacioc, ăsta are un buton aici. Și ai deschis portbagajul. Dar atenție, mașina rămâne încuiată. Hopa, a dispărut copertina. Hai să arătăm ce poate să încapă în această mașină. Aici avem dimensiunile, deci cumva nu mai trebuie să vi le mai arăt eu la portbagaj. Și ce încape? Un cărucior și cam tot ce este aici, inclusiv o trusă de golf și inclusiv aici pare a fi un roboțel, dar cred că e mai mult un ghiozdănel. Spuneți voi ce credeți că e acolo, roboțel, ghiozdănel sau altceva. Portbagajul măsoară 318 litri, lățime minimă 93 de cm, adâncime minimă 71 de cm. Iei podeaua asta și, vezi, nu prea e unde să o ții, nu stă singură. Dar poți să depozitezi fără nicio problemă copertina sub această podea. Da, și îți spune și aici că, uite, această podea poate fi scoasă și depozitată mai jos. Așa avem volumul maxim al portbagajului, avem o margine de încărcare. Dacă aveam podeaua pusă la locul ei, nu aveam margine de încărcare. Avem, evident, trusă medicală cu Sky, puncte de ancorare, cârlige, o priză de 12 V aici în stânga și o lumină tot în stânga. Întrebarea este unde se află priza de 12 V din interiorul mașinii și dacă are așa ceva. Că am văzut butoane la geamuri, sau butoane, nu are. Are 12 butoane toată mașina asta. Nu are. Dar ce au făcut cu priza de 12 V din interiorul mașinii? Unde este? În trecut, ca să deschizi capotele la Volvo, urmai săgeata. Și aici se deschidea. Însă nu mai e cazul. Trebuie să tragi de 2 ori, exact ca la BMW, și se deschide capota simplu care amortizoare. Nu are antifonare, antifonarea se află aici, pentru că avem un Frank. 7 litri indiferent de câte motoare ai, adică 1 sau 2. Și dacă ai în față, sau dacă n-ai,
tot 7 litri primești în francul ăsta. Avem și un desen frumos aici, avem o pădure, niște norișori, un EX30, niște copăcei și elanul Morton. Îmi place că avem și contraaripile expuse aici, adică nu avem contraaripi de metal absolut deloc, sunt doar de plastic. Asta e pentru reducerea greutății și pentru reducerea amprentei de carbon a mașinii. S-a folosit 25% aluminiu reciclat, 17% plastic reciclat, 17% oțel reciclat și astfel s-a redus amprenta de carbon a mașinii de la concepție până la primii 200 de kilometri cu 25% față de un XC40 sau un C40. Evident, mare parte din această amprentă de carbon redusă este faptul că mașina e mai mică, se folosește mai puțin metal. Dar o parte se datorează și fabricilor care folosesc energie regenerabilă și a furnizorilor care și ei au această misiune. 95% din energia folosită de către furnizorii acestei mașini provine din surse sustenabile. 95% în curând va fi 100%. Dar nu mă așteptam să nu avem contraaripi de metal și nu vă gândiți că mașina nu e sigură. Nu, asta va primi 5 stele la testele de siguranță Euro NCAP și probabil ar primi și pe a 6 dacă ar exista. Volvo nu se joacă la capitolul siguranță. Dar uite că există și factorul ăsta ecologic. Cine a văzut clipul meu cu Smart #1 știe deja motorizările. Un motor pe spate, 272 de cai putere, 343 Nm, care face suta în funcție de baterie 5.7 A mică, 5.3 A mare, da, aia mai grea, face suta mai repede. Sau cea cu baterie mare și două motoare, 428 de cai putere, 543 Nm, suta în 3,6 secunde, mamă! Și evident, fiind un Volvo, toate sunt limitate la 180 de km pe oră, pentru că, indiferent că ai motor termic, hibrid, mild hybrid, electric pe Volvo, ele sunt limitate la 180 de km pe oră. Una mică, ce vine doar cu motorul spate, și una mare, care vine cu ambele motoare. Bateria mică, 51 kWh brut, 49 kWh net, însă are tehnologie LPF, așa cum găsim acum și pe Tesla și cum ați văzut la mine pe canal acum 2 ani la SRS3, tot o mașină chinezească. Care sunt avantajele bateriilor litiu fier fosfat? Vă spun eu. Vreau să încep cu dezavantajele, dar vă spun eu. 1. Sunt mai ieftine de produs, au o stabilitate termică mai bună, adică nu au nevoie de un management termic așa de puternic cum au nevoie bateriile litiu-ion și dacă sunt perforate, nu iau foc. Au o durată mult mai lungă de viață decât litiu-ion, cam de 10 ori mai mare, deci se degradează ceva mai greu. Dezavantajele sunt că 1. Sunt mai grele și 2. Au o densitate energetică mai redusă decât litiu-ion, ceea ce înseamnă că sunt mai grele și nu au nici aceeași capacitate pe cum litiu-ion, ci se încarcă și un pic mai greu. Cu toate că acum am văzut că problema încărcării la LPF-uri s-a mai diminuat. Noi avem versiunea de top cu două motoare, cu baterii litiu-ion și chimie nichel, mangan, cobalt. Deci această baterie are nevoie de litiu, nichel, mangan și cobalt. Iar cei de la Volvo spun că ei folosesc tehnologia blockchain pentru a localiza aceste resurse prețioase din locuri cât mai eficiente, să-i spunem așa. Iar tot Volvo spune că 95% din această mașină este reciclabilă, inclusiv bateria. Deci nu mai avem probleme cu reciclarea bateriilor, acestea au fost rezolvate de ceva timp. Bateria mică îți oferă undeva pe la 300 și ceva de kilometri autonomie, bateria mare, în funcție de motorizare, 475 de kilometri pentru versiunea cu tracțiune spate, versiunea cu tracțiune integrală 450 de kilometri. Eu în mers am observat un consum mai mare la asta, dar nu cu mult față de cealaltă. Consumat, nu știu, 17,6 cu tracțiune spate, 18,1 cu asta. 18,1 înseamnă o autonomie reală de 353 și cu cealaltă am scos o autonomie de 365 de kilometri. Și vă mai dau un sfat. Când vă uitați la o electrică și la autonomie, nu vă uitați la autonomia declarată VLTP. Uitați-vă la consumul declarat. Consumul declarat va fi mai mare decât cel necesar pentru autonomia. Și atunci împărțiți capacitatea bateriei și împărțiți capacitatea netă a bateriei la consumul declarat și veți avea o autonomie reală. Și cum stăm cu încărcarea? Păi, bateria LPF se poate încărca DC la 134 de kW. Bateria litiu-ion, asta nichel, mangan, cobalt, se încarcă la 153 kW DC. Și AC, prin Type 2, se încarcă la 11 kW. Deci undeva în 6 ore este gata. Dacă o încarci rapid,
atunci ai de la 10 la 80% în vreo 25 de minute. Deci se încarcă destul de repede. Atât bara față cât și bara spate sunt făcute din plastic reciclat. Nici pe dreapta nu ai keyless, doar la șofer ai keyless. Mai e o siglă de EX30 aici, deci doar pe montanții spate și aici scrie EX30+. Plus, consola este plutitoare, însă e plutitoare de la un anumit punct încolo, pentru că aici avem locul pentru alte obiecte. Și ce îmi place este că dacă scade vreodată ceva de aici, scade în ceva moale. Îmi cer scuze, mașina asta are 14 butoane, pentru că mai sunt și astea de scaune. Deci ăsta este un buton. De aici reglezi scaunul, da, simplu ca bună ziua. Apeși încă o dată, reglezi șezutul, apeși încă o dată, reglezi lombarul și dacă mai apeși încă o dată, se reglează iar comenzile normale ale scaunului. Așa avem și în stânga și în dreapta. Minimalism la maxim. De data asta începem cu spatele, ca să terminăm cu sistemul de infotainment. Bancheta. Păi, ai o podea plană, mă rog, aproape plană, ai o baterie în podea, ceea ce înseamnă că bancheta este destul de jos pusă. Da? Pentru că altfel, dacă ar fi pusă un pic mai sus, că podeaua e înaltă, ai dat cu capul în plafon. Și asta înseamnă că, dacă ești foarte înalt, eu nu sunt foarte înalt, vei sta cu genunchii la ureche așa puțin. Eu n-am problema asta așa mare, dar alte persoane vor avea această problemă. Ai și ceva suport lombar în spate, nu mă așteptam, dar per total bancheta este destul de moale. Aici vor sta copiii, pentru că avem isofixuri. Asta este o mașină cu care să-ți plimbi copiii prin oraș. Buzunarele nu sunt deosebit de mari aici în spate. Avem o plasă aici, o plasă aici și, surpriză, un loc pentru un telefon. Îți doarme telefonul acolo sau poate să stea la încărcat cu un cablu la cele două USB-C-uri. Spațiul pentru picioare, el este. Dacă ești înalt, cam așa vei sta. Scaunul e dat la maximum în spate. Adică să nu fii încărcotat, chiar are niște spațiu mașina asta. E pusă pentru o persoană de 1,90 ceva spre 2 metri poziția la volan. Așa că ai avut spațiu la cap. Pot să confirm că are loc o persoană de 1,90 m. Am pus o persoană de 1,90 m aici și nu a dat cu capul. Avem plafonul ăsta panoramic frumos, care este tratat. Uite, țânțarul ăsta își caută prietenul care e aici, pe partea cealaltă. Uite-l, e aici. Uite-l, aici. Este tratat precum ochelarii de soare, astfel încât razele ultraviolete și infraroșii să nu ne deranjeze foarte tare. Nu avem cotieră în spate aici, deci scaunul se rabatează 60-40, nu avem nici cotieră, nici ski hatch, nu avem nimic. Și aici avem un mic spațiu de depozitare pentru diverse obiecte și mai avem un spațiu de depozitare aici, dacă vrei să spui tu alte obiecte sau dacă vrei poți să lași asta acasă și să depozitezi lucrurile aici. Însă, ce mai avem aici? Copăcei, norișori, soarele și Morton, elanul Morton. Cam atât în spate, nu avem mânere, dar avem aici suport pentru grilaj, în cazul în care vrei să pui un animal în spate, și lumină. Plus cârlig, dacă vrei să îți agăți un obiect. Păcat că nu avem mânere. Dar da, uite că găsirăm suficiente obiecte în spate aici la Volvo X30. E o atmosferă destul de plăcută, să știți. Când intri în mașină, ai propriul tău profil, soția are propriul tău profil, alți șoferi, fiecare are propriul său profil și ai setările necesare, inclusiv poziția scaunului. Dacă din întâmplare îți modifici scaunul și vrei să ajungă la poziția presetată de tine, aștepți câteva secunde și o să apară pe ecran restore sau save. Și atunci vei reveni la poziția presetată. Asta este memoria la scaun, de asta nu avem butoane de memorie scaun. E exact ca la Tesla. Scaunele sunt interesante, o să vorbim despre tapiserie imediat. Sunt confortabile, sunt moi, poți să reglezi și lombarul și șezutul. Sunt ok, dar nu sunt scaune sport, adică nu te aștepta să te țină pe viraje. Ele te țin decent pentru tipul ăsta de scaun, dar nu sunt scaune scoică să te țină de o parte în alta. Sunt scaune moi, fotolii bune, la drum lung, după 700 de km cu un EX30 nu am simțit oboseală, deci, bine, 700 nu dintr-o bucată, că tot trebuie să te oprești să încarci, dar la drum lung nu obosește deloc corbul pe aceste scaune. Volanul este reglabil manual, are suficiente reglaje. Mi-ar fi plăcut să, dacă era cu jumătate de centimetru mai jos, era foarte ok. Oricum, nu e ca și când îți opționează vederea la tablou de bord, că n-ai nici head-up display, nici tablou de bord. Dar mi-ar plăcut să fie un picuț mai jos.
nu mă deranjează așa tare, spre deloc, doar am menționat acest lucru. Și ia fiți atenți, asta este camera pe care o poți dezactiva, driver alert-ul, care îți spune să fii atent la drum, dacă spune că ești obosit, dacă începi să calci, spune să iei o pauză, chiar funcționează, poți să o oprești. Dar ia fiți atenți, pentru că se reglează cu tot cu volanul, poți să miști tu camera, dacă vrei. Ea nu e asamblată prost, pur și simplu e un panou care se pune peste coloana asta de direcție. Schimbătorul de viteză este aici. Park, drive, reverse, am mai văzut la multe mașini așa, însă, ca la Tesla, dacă apeși o dată în jos, se activează pilotul automat. Și așa se dezactivează. Aici avem ștergătoarele, și față, și spate, și stropilici, ce vreți voi, plus comenzile pentru faruri. Ce trebuie să țineți minte este că acestea sunt iluminate. Deci tot ceea ce vedeți aici este iluminat ca să puteți vedea și noaptea. Tot iluminate sunt și aceste comenzi pe volan, care ele sunt cu touch. Se vede pe ecran că sunt cu touch, dar dacă vrei să apeși pe întreg panoul, se mișcă întreg panoul, nu sunt butoane separate. Sunt panouri cu touch care răspund la o comandă de apăsare pe tot panoul. E complicat, am mai văzut și la alte mărci, dar funcționează mai bine decât la Volkswagen, mai bine decât la Mercedes. Măcar atât. Iar acesta este un buton personalizabil și poți să-l personalizezi tu. Eu am pus să fie Speed Limit Warnings Off, pentru că asta este o mașină 2024, trebuie să aibă avertizor depășire viteză în standard, dar mi-am pus eu să-l dezactivez și o să vedem cum îl puteți personaliza. Volanul e foarte șmecher, nu o fi el cerc, dar e subțire și îl ții foarte bine în mână și este încălzit, evident, dar unde sunt încălzitoarele? Aici, aici, aici și aici, adică fix unde nu pui mâna. Ar trebui să fie aici, unde este poziția corectă la volan. Dacă dimineața îți este foarte, foarte, foarte frig și vrei să-ți încălzești mâinile, atunci trebuie să ții mâinile pe volan așa. Nu e cel mai indicat. Îmi plac mânerele astea la nebunie, sunt metalice, sunt reci, se simte calitatea. Însă, tot ceea ce vedeți aici, marea majoritate a materialelor sunt reciclate. Plasticul ăsta este făcut din rame de geamuri. Rame de geamuri reciclate. Aici tot plastic reciclat avem o textură destul de interesantă, chiar dacă materialul este tare, este o textură plăcută. Se simte ieftin, asta e important de știut. Și dacă îmi puneți materiale reciclate în mașină, eu nu voi avea nimic împotrivă cu asta. Trebuie să mai și reciclăm, nu doar să consumăm ca animalele. Presupun că nici animalele nu consumă cât consumăm noi. Interioarele la mașina asta se numesc camere. În funcție de culoarea exterioară poți să-ți alegi și culoare interioară sau o cameră interioară. Și pe lângă tapiseria asta din piele, observăm că mai avem și altceva. Ei bine, avem in reciclat sau lână cu 70% poliester reciclat și mai avem și blug reciclat. De fapt, reciclat, dar ce se întâmplă în procesul acesta de fabricare? Avem fibrele lungi de pe blugi care ajung pe pantaloni, pe blugi, pe cecile de blugi și mai departe. Dar fibrele scurte, ei bine, acelea sunt folosite în tapiserie și în alte locuri în interiorul mașinii. Foarte tare acest lucru, nu se aruncă, se refolosește, se utilizează și mai departe. Și poți avea interior deschis, cum este interior albastru, cum am avut eu pe versiunea cealaltă, interior de culoare închisă și calitatea se simte, adică nu se simte deloc ieftin. Trebuie să puneți mâna pe ele. Ok, nu se simte a piele naturală, de acord, dar nu se simte ieftin. Iar pe scaune aici mai avem steagul Suediei. Avem sistem de sonorizare Harman Kardon, însă ia uitați aici, avem un soundbar. Vedeți? Nu avem boxe puse peste tot. Avem soundbar. Astfel s-a reușit reducerea numărului de cablaje din interiorul mașinii. Că au pus un soundbar aici să se audă bum, bum, bumții și nu mai avem boxe nici în spate, nici peste tot. Avem funcție de surround de la soundbar și poți tu să-i selectezi surround-ul dacă ai nevoie. Totodată, emblema Harman Kardon se reflectă în parbriz atunci când mergi și tot timpul când te vei uita la drum, vei ști că ai sistem de sonorizare Harman Kardon. Stai că am făcut o mică greșeală. Ai boxe în spate. Vreau să spun că n-ai soundbar în spate, dar boxe în uși
Ai două boxe în uși, restul se află aici în față. N-ai cum să creezi efectul ăla de surround dacă nu ai și niște boxe în spate. Repede, hai să vedem calitatea materialelor. Chiar dacă sunt reciclate, aici avem moale, aici moale, ăsta e tare, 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 ăsta e moale, ăsta e tare. Știu că nu l-am pe Nelu Ciocănelu astăzi cu mine, l-am uitat acasă. Aia e. Aici e tare, aici e moale, dar parasolarul este moale. Ce nu are parasolarul? Nu are lumină. Este extensibil? Nu este extensibil. Volvo vrea să folosești lumina de aici, dacă vrei să te uiți în oglindă. Spații de depozitare, începem cu torpedoul care se află aici. Unde ați mai văzut voi șmecherie ca asta? Ok, nu e el foarte mare, dar e interesant pus aici. Ce se întâmplă dacă se blochează ecranul? Nu mai merge torpedoul. Am încercat. S-a întâmplat la un moment dat să se blocheze ecranul pentru, nu știu, un minut, să spunem așa, și nu mai mergea butonul de torpedou. Ce se întâmplă dacă te oprește poliția și îți cere actele? Stați un pic că s-a blocat torpedoul. Chestiile astea vor fi toate rezolvate printr-un update de soft. Mașina are sistem de infotainment Android, exact ca la un telefon Samsung sau Pixel sau Xiaomi sau mai știu eu cum. Are Android 12 și toate chestiile astea se vor rezolva cu update-uri de soft over the air. Hai să continuăm cu spațiile de depozitare. Ia fiți atent aici. Ăsta este wireless chargerul, da? Și aici sunt niște suporturi pentru telefon. Însă, eu dacă îmi pun telefonul, Touch ID to Open Wallet. Aici se află și cititorul NFC pentru cheia digitală de pe telefon sau cardul pe care îl primești la mașină și cheia fizică a mașinii. Deci eu dacă îl pun pe wireless charger, el se încarcă de încărcat, dar îmi cere să-mi pun Touch ID-ul și tu ți-l pui, el se va stinge la un moment dat, dar tot timpul când îți pui, o să-ți ceară wallet-ul. Uite, mai pun încă o dată și îmi cere wallet-ul. Pentru că vrea cheia ca să pornească mașina, dar mașina este deja pornită. În rest, poți să-l pui aici fără nicio problemă. Hai să vedem alte spații de depozitare. Spațiu de depozitare de cauciucat, frumos. Aici sunt USB-urile. Și ăsta este tot... Bine, ăsta e plastic tare. Ăsta este cauciucat. Aici sunt USB-urile și spații de depozitare frumos. Cotiera. Nu se deschide cotiera. Aici avem tonul de deschidere, descuiere, încuiere. Geamuri spate, ca să deschizi geamurile spate. În continuare, geamul ăla este singurul care are impuls, dar ce am observat eu că e mai simplu decât să apeși pe ăsta cu touch și să pui geamurile spate, mai simplu să faci așa, că e la îndemână. Mult mai simplu. Hai să vedem ce mai avem aici. Suporturile de pahare. Avem două suporturi de pahare și aici avem un easter egg cu niște suporturi de pahare. Dacă n-ai nevoie de suporturi de pahare, două, poți să ai un suport de pahar. Dacă nu ai nevoie de niciun suport de pahar, poți avea un spațiu de depozitare și țineți minte, cotiera asta e mult mai adâncă decât ai crede. Adică poți să mai bagi niște lucruri să le ascunzi de nevastă, dacă nu vrei să te vadă. Sau poți să mai faci așa și să ai un suport de pahar sau tot așa, doar spațiu de depozitare, sau poți să le închizi pe toate și ai terminat bulciu. Să te bucuri de atâta spațiu în zona asta. E gândit frumos. E gândit frumos interiorul EX30 din punct de vedere practic. Ce mi-ar fi plăcut, nu mă deranjează că am două butoane de geamuri, nu mă interesează că am astea cu touch aici, dar mi s-a mai întâmplat să umblu pe aici, să pun cotul și mi s-a deschis geamurile. Sunt niște chestii care, necesită obișnuință. Nici buton de start n-avem, pui piciorul pe frână, pui în drive și a pornit mașina. Adică nu sunt chestii, nu sunt deal breakere, sunt chestii de obișnuință și chestii interesante și pe mine nu mă deranjează așa tare. Dacă vrei să activezi auto-hold-ul la mașina asta, trebuie să intri aici, să apeși pe One Pedal Drive și atunci, vei avea și auto-hold. Și frâna de parcare electrică se activează automat atunci când o treci în parc. Nu ai buton separat de frână de parcare electrică. Și da, aici este P-ul, dar dacă ești aici și nu vezi P-ul, unde e? Îți mai arată încă o dată P-ul aici. Să știi că trebuie să apeși pentru P. Harman Kardon fiind Harman Kardon, și apropo, Harman Kardon e deținut de Samsung, dacă era cineva curios, și majoritatea JBL și multe sisteme de sonorizare auto sunt deținute de Samsung. În momentul în care pornești dezaburirea la maximum, și nu pot să exemplific chestia asta pentru că mi-ar da ăștia copyright cu muzica, în momentul în care asculți muzică și pornești dezaburirea la maximum, care poate fi pornită de aici, de lângă lumini, avarii,
whatever, sau de aici, dar trebuie să te duci la home și ai aici dezaburire maximă, basul se intensifică ca să ai aceeași experiență acustică, pentru că la medii și la înalte nu e același efect cum este la bas, dar când auzi ăla, ai nevoie de mai mult bas. Și atunci, și în momentul în care apeși pe dezaburirea maximă, brusc basul crește și 2 secunde mai târziu pornește dezaburirea la maximă. Ce s-a întâmplat? Eu am dat dezaburire, am dat bas. E o senzație interesantă. La noile modele Mercedes, prizele de 12V sunt ascunse sub bord, sub torpedou. Nimeni nu știe de ele, nici măcar jurnaliștii auto nu știu că sunt acolo. Însă la Volvo EX30, priza de 12V este doar în spate. Nu există priză de 12V în față la această mașină. Ai 2 USB-uri în spate și un 12V în portbagaj. Nu ai priză de 12V în față. Mașina are pompă de căldură. Nu am simțit o scădere așa de mare a autonomiei folosind sistemul de climatizare versus nefolosindu-l. Dar hai să vedem cum funcționează sistemul de climatizare. Avem scurtături aici, o să intrăm în ele imediat, inclusiv cele pentru volum. Aici avem scaunele încălzite și volanele încălzite și am avut un bug de soft la asta, nu la cealaltă, în care după ce am spălat-o se dezactivau scaunele încălzite după o secundă singure. Volanul mergea, dar scaunele se dezactivau după o secundă. Am repornit mașina, am mers. Chestii care se pot rezolva cu update-uri de soft. Sunt bug-uri din astea enervante. Și aici este meniul climatizării. Și avem așa, climate off, manual sau auto. Avem dezaburire și unde vrei să meargă aerul. AC, mod eco, max, AC, max defroster, pate și recirculare aer. Aici avem senzorul de calitate al aerului. Și aici avem diverse chestii, încălzirea auxiliară și așa mai departe, plus diverse setări, window monitoring, in-car quality și așa mai departe. Auto steering wheel heating, dacă e prea frig afară, dar nu avem scaune încălzite pe auto, doar volan încălzit auto. Și cam atât la climatizare, totul simplu ca bună ziua. Și aici avem alte setări. Dar vreau să încercăm o chestie cu Google Assistant. Hey Google, turn on passenger seat heating. Turning on the seat heater for the front passenger. Merge brici Google Assistant. E chiar șmecher. Mașina nu are Apple CarPlay, nu are Android Auto. Cele două sisteme vor fi implementate acum la început de 2024. Dar deocamdată ne descurcăm cu altceva. Și acesta este scumpul nostru sistem de infotainment. Aici avem schimbătorul de viteze. Mă rog, îți spune treapta în care ești, putere sau regenerare, autonomie, procentaj, P-ul devine viteza, avertizorul de viteză, centura de siguranță, passenger airbag enabled, trebuie să confirm cu OK. Așa. Aici dacă activezi pilotul automat se văd benzile și celelalte mașini pe care le vede mașina. Tripul și consumul, astea sunt foarte mișto. Ăsta este kilometrajul total al mașinii, 400 de kilometri și farurile. Aici în jos avem navigația mașinii care este Google Maps. Haleluia! Haleluia! În sfârșit cineva a pus Google Maps pe mașină. Bine, mai sunt Renault, Volvo și alți producători, mai sunt cei care folosesc Android Automotive, dar foarte bine. Inclusiv stații de încărcare, dar Petromul ăsta de aici cu ăstea n-au stații de încărcare, doar benzinării normale. Aici, dacă mergem în jos, avem notificările, Clear All și ceas, temperatură. Apropo, avem modul 5G, aici nu prinde semnal 5G, dar avem modul 5G și mașina are internet 5G, care e foarte tare și astfel poți să vezi navigația mașinii cu trafic și îți spune și câtă baterie vei avea la destinație. Evident, poți să dai zoom, dar poți să dai zoom și așa, merge binișor. Dar o să revenim la chestia asta puțin mai târziu, că mai am ceva de zis. Aici avem media, în cazul de față radio, și telefonul conectat care este Nokia 3310. Plus scurtături pentru radio, telefon, Bluetooth media, camerele 360, așa arată, plus parcare automată, plus frânare automată și diverse unghiuri de cameră. Acum, mașina stând pe loc, camerele se văd bine, însă au o rată de refresh, ceea ce ar putea fi îmbunătățită, părerea mea. Rezoluția este excelentă, mi-ar fi plăcut și o rată de refresh ceva mai bună. Dar bine, poate sunt eu. Auto 3D Rotating View, Park Pilot, Open on Obstacle Detection și dacă te oprești lângă un obstacol, o să-ți apară ca la Tesla perimetrul în jurul mașinii și cu distanța față de obiectul din față. E foarte util, îți apare și când, nu știu, spre exemplu, ai navigația și te apropii de un obiect,
prioritate va avea senzorul de parcare, care de data asta chiar e senzor de parcare, nu e cu camere cum e la Tesla. Google Assistant, portbagaj, dezaburire, torpedou, astea le-ați văzut. Pentru că ai quick controls, lumini, oglinzi, da? Exact ca la Tesla, reglezi oglinzile, luminile ambientale și acestea sunt, sper că se văd pe cameră când le schimb. Fiecare lumină ambientală are propriul său sunet. Dezaburire încă o dată, torpedou încă o dată, portbagaj încă o dată și profil. Fiecare profil în parte, să-l poți personaliza, nu e mare scofală. Tot aici ai câteva scurtături, lane keeping aid, one pedal drive și speed limit warnings. Eu mi-am pus pe buton că 3 chestii dezactivez eu de fiecare dată când intru în mașină. Limitatorul de viteză, lane assist-ul mai puțin atunci când folosesc pilotul automat cu menținere de bandă și driver alert-ul ca să nu mai îmi spună. Eu mă uit aici pe tabletă, mă uit la navigație și îmi spune nu ești atent, Luci Popa! Și eu îi zic, Mr. Volvo, calmează-te. Continuăm cu car status. Everything is ok, total distance, zile până la service, revizia se face odată la 2 ani, garanție 3 ani, 100.000 de kilometri, 8 ani și 160.000 pentru baterie și motor electric. Software update, tire pressure, ia să vedem. 2.5, 2.7, destul de măricele. Trip info. Aici aveți consum. Evident, mașina a stat mult pornită astăzi și cam așa arată, dar îmi place acest grafic pentru că vezi cât de eficient apeși pe accelerație sau cât de ineficient apeși pe accelerație. Hai să continuăm cu setările. Setări de driving, pilot assist, cu steering assist, lane change assist, da? Distanța față de mașina din față, one pedal drive, steering feel soft, medium, firm, o să vedem la proba de condus, SC off, hill descent control, performance all-wheel drive. Asta e modul sport. De aici au pus în sport. De aici ai tot și 428 de cai putere. Speed limit warnings, lane keep assist și așa mai departe. Și aici le ai pe toate. Driver alert, spre exemplu, trebuie dezactivat, că este enervant. Rear collision warning, door opening alert, ce v-am spus mai devreme, rear cross traffic alert și așa mai departe. Rear collision warning, sistemele de asistență aici sunt. Și dacă nu vrei pilot automat, poți să ai limitator de viteză. Aici la controle ai tow mode, car wash mode, mașina poate să tracteze până la 1400 de kilograme, ceea ce e destul de mult, dacă e să mă întrebați pe mine. Aici poți să selectezi cât timp după ce ai parcat să mențină climatizarea pornită dacă vrei să stai în mașină și dacă vrei să oprești mașina, pentru că nu ai de unde să oprești mașina, aici, turn off. Gata. Și s-a oprit. Ai apăsat pe frână, mașina a pornit. Farul de ceață, view all, clean screen dacă vrei să cureți ecranul, dark theme, lumini. Astea sunt comenzile pentru lumini. Auto, fază scurtă, fază lungă, poziții, de fapt nu fază lungă, poziții și așa mai departe. Și confirm cu OK de pe volan. Și de aici selectezi înălțimea farurilor. De aici poți selecta luminile ambientale să fie white sau matching în funcție de stilul în care ești tu, dar trebuie să te duci înapoi la profil, te duci înapoi aici și să-i dai încă o dată Northern Twilight. Aici avem luminositatea butoanelor, dacă vine să credeți, de pe volan, de pe schimbătoare. Lumina de curtoazie, lumina de citit. Lumina de citit e asta care e deasupra noastră. Poți să o activezi de aici dacă nu vrei să o activezi de la touch-ul din plafon. E o chestie ciudată. Mirrors and wipers, aici sunt setările pentru oglinzi, senzorul de ploaie, auto rear wiper while reversing. E o chestie interesantă să dai mașarier și să pornească automat ștergătorul. Wiper service position, să pui ștergătoarele în poziția de service. Intrăm la locking și avem geamurile spate, reduced alarm mode, auto unlock doors, în momentul în care selectezi parking să se descuie mașinile, proximity lock, deci dacă dezactivezi asta, atunci descui mașina doar din NFC-ul de pe ușă. Welcome light, unlock with driver handle, toate ușile sau doar a șoferului. Dacă nu vrei să-ți intre alții în mașină, poți să deschizi doar sau să descui doar ușa șoferului. Guidance light, adică follow me home-ul ăsta, l-am țin la 90 de secunde, acum îl țin la 30. Auto fold mirrors și auto close mirrors. Butonul customizabil de pe volan. Screen view este un buton care îți comută între pilot și consum, nu e foarte important. One pedal drive nu e foarte important dacă folosești un singur mod. Odată eu folosesc one pedal drive-ul mai mereu. Și speed limit warnings, turn on or off. Eu l-am lăsat așa pe speed limit warning. Sound focus, driver all și rear, surround-ul cât de mult vrei și egalizatorul, plus toate tipurile de volum la mașina asta. Poți să mai faci și aici, te duci aici, te duci în același meniu. Nu trebuie să intri neapărat aici.
Noise compensation e ce v-am spus eu cu basul mai devreme. Touch sounds, când apeși pe ceva să se audă un click, să ai și tu un feedback, că nu ai feedback haptic. Și sincer, nu mi-ar plăcea să am feedback haptic. Conectivitate, 5G, Bluetooth, Wi-Fi, ce vrei tu. Încărcare, setări de încărcare. Cât mai ai. Poți să selectezi amperajul, poți să selectezi cât la sută se încarce. Da, poți să selectezi programul de încărcare. Asta când îți cumperi mașina. Și fiecare profil în parte, am arătat mai devreme. Privacy, Google. Aici la Google, reclame, Google Assistant, Password Manager, Manage Activity Controls. Frecție la piciorul de lemn și chestii cu privire la sistem. Date and time, unități, aplicații, notificări și ajungem la partea cea mai interesantă, Bluetooth Media. Bluetooth Media e ciudat. Îți conectezi, că n-ai Apple CarPlay momentan sau Android Auto și atunci îi dai pe Bluetooth, îi dai să cânte din telefon, nu cântă, te duci în Bluetooth Media și atunci îi dai play de aici. Altfel, nu pornește. Deci poți să iei tu din telefon cât vrei, că nu pornește. Radio, toată lumea știe ce e radio, cameră, Google Assistant, Maps, Phone, Play Store și îți downloadezi ce aplicație vrei tu, că ai Play Store, că ai o tabletă cu Android. Da? Deci îți alegi ce aplicație vrei tu. Vrei Tidal, asculti pe Tidal. Vrei Apple Music, asculti pe Tidal, pe Apple Music. Vrei YouTube Music, îți pui YouTube Music. User Manual, YouTube, Waze. La Waze e o chestie interesantă, pentru că cum îți bagi contul? Simplu. Scanezi un cod QR și îți bagi contul. La YouTube Music, din nou, trebuie să te loghezi contul tău. Audible, Prime Video, Netflix merge. Dacă merge Prime Video, merge și Netflix fără nicio problemă. Și Get More Apps, te duci în Play Store, dar trebuie să ai contul tău băgat. Asemenea penisului meu și volanul de la X30 este mai mic decât media. 35 de centimetri versus 37 cât este media din industrie. Și Priusul tot 35 are și Porsche-urile tot 35 au și Peugeot-urile tot 35 au. 428 de cai, o buburuză mică. Ulele! Mi-e rău! Suta. Asta a fost fără brake boost. Suntem pe performance all-wheel drive. Deci dăm faza lungă pe auto. Încercăm altfel. Cu brake boost acum ia. Mai rapid așa. Wow! Păi deci efectiv îți vine rău. Wow! Și suntem pe one pedal mode. Ok. Hai să-i dăm o repriză, da? Ok. Și hai să-i dăm o repriză la viteză mai mică. Ce bine amortizează. Adică până frânăm durează 30 la oră, da? 30 ești în oraș, vrei să faci o schimbare de treaptă, vrei să faci o schimbare de treaptă, o schimbare de bandă, țaca-paca, bam! Am observat și eu că fuge de spate. Da, deci efectiv îți vine rău. Nu este violența aia, știi cum vezi la alte mașini, dar se duce. Și încă o chestie, se ridică de față în momentul în care accelerezi. Nu știu dacă se vede, să vedem, 3, 2, 1. Se ridică de față și parcă se învârt roțile față în gol. Dar nu e. Când vrei să faci ceva, uite, nu știu. Ai o mașină în față, ai 90 la oră, du-te. Și du-te. Ai depășit. Fără nicio problemă. Nu, asta e o bestie. E o mini bestie, nu te aștepți. Nu te aștepți. Eu tipul ăștia singuri în parcare, în pădure, noaptea. Nu te aștepți. Vizibilitatea bună peste tot. Ce mi-ar fi plăcut mie oglinzile antiorbire să antiorbească mai mult. Dar în rest n-am avut nicio problemă. Vizitatea e bună, poziția la volan e înaltă, absolut nicio problemă. Linia parbrizului e foarte joasă, deci ai o vizibilitate fantastică în mașina asta. În spate, așa, dar te descurci. Dacă nu ești pe performance all-wheel drive, mașina nu trage așa cum trage acum. Deci trage mai puțin, da. Dă să fugă și de fund un pic. În viața reală nu sunt multe mașini mai rapide decât asta. Deci de la A la B în București, dacă vrei să ajungi din Palat, din Băneasa, în trafic prin astea, nu există mașină mai rapidă. Așa croșetezi prin trafic. Nici nu vrei și tot croșetezi așa prin trafic. Să vedem. Opa! Subvirează o țără, dacă îi dai putere, supravirează, cum se întâmplă cu multe mașini electrice. Greutatea o simți pe frânare și când intri pe tare în viraje. Dar așa, ea se simte foarte ușor, pentru că asta vor producătorii să facă din mașinile astea. Să le facă să simtă ușoare. Direcția e rapidă,
Deci îmi place la nebunie direcția. Ai foarte, foarte puțin, e direcție electrică, ai foarte, foarte puțin feedback așa. Dacă mergi, nu știu, la viteza asta și ai one pedal drive-ul activat, mașina nu va frâna brusc astfel încât să ajungi la one pedal driving. Nu, trebuie să ai viteză mai mică astfel încât să intervină regenerarea aia foarte puternică. Dar poate că mai ține și de cât de mult încălzești frânele. Că la electrice, dacă folosești frânele foarte mult și regenerarea și mergi mai sportiv, la un moment dat se va încinge și nu va mai regenera deloc. Se încinge bateria mai mult decât frânele și atunci nu vei mai putea regenera. Dar, nu știu, nu ai senzație de viteză. Mașina e super silențioasă tot timpul, foarte confortabilă pe denivelări. Și nu știu, e o senzație ciudată când vrei să ieși din viraj și, nu știu, ești cu mașina virată, apeși pe accelerație și tu virezi. Ieși din viraj foarte tare. E o senzație super ciudată, îți vine rău cumva. Deci n-ai nicio treabă cu mașina asta. Trebuie să ai mare grijă pe frânare. Deci mașina frenează bine, de la 100 la 0 în 38 de metri și se activează și avariile în cazul în care frânezi tare. Hai să vedem pe dâmburi. Ia uite. Nu sunt multe mașini care să treacă așa peste polițiști morți. Ia. Nicio problemă. După aia efectiv a alunecat în gol, a alunecat roțile în gol. Atât de puternică e. Poți să dezactivezi și ESC-ul dacă vrei. Nu aș recomanda eu să faci chestia asta, mai ales dacă câtă putere ai. Hai să vedem steering feel. Deci soft. Soft îmi place la nebunie. Medium. Medium e softul de la alte branduri. Atât de ușor este softul. Și părerea mea e că pe medium, dacă vrei să mergi sportiv, ăsta este modul. Și firm. Nu zice hard, zice firm. Nu e mare. Bine, e diferență între medium și firm, dar nu e plăcut. Acum depinde și de preferințe, pentru că mi se pare că se întărește artificial, mi se pare că te lupți mai mult cu mașina și când ai toate comenzile ușoare și după aceea vezi că ai o direcție grea, parcă nu-ți vine să-i dai. Și atunci ori medium, dacă vrei să mergi sportiv, probabil că se potrivește mai bine mersul sportiv pe medium, ori soft în zilele obișnuite. Soft e tot ce ai nevoie. Un update de soft. Și e nasol că nu simți viteza. Mașina e și bine antifonată și confortabilă și nu simți nici zgomot de rulare așa mult. E o senzație ciudată. E un silent but deadly. E un baby-faced killer. Acest Ted Bundy al SUV-urilor de clasă mică. E un killer. E un killer. Ia să vedem. Dacă apăsăm ambele pedale, do not press both pedals. Wow! Efectiv, simți cum îți întoarce stomacul. Tu simți, mă? Și el. Deci nu sunt doar eu. Da. Wow, e nebunie curată mașina asta. Ia să vedem ce se întâmplă. De virat virează bine, că l-am testat. Distanța o păstrează mare. Time interval to vehicle ahead. Trebuie să fie distance, dar time interval e tot aia. Keep hands on steering wheel. Și Renault avea chestia asta, cu time până la mașina din față, nu cu distance. Pentru că e vorba focus on driving. Ha! S-a reactivat driver alert-ul, deși e dezactivat. Și acum s-a dezactivat. Ți-a lăsat pe gata. Arrivederci. Ai lane keep assist-ul în continuare, dar nu ai lane centering-ul. De fapt, nici ăsta nu e. E dezactivat. Deci cumva, în momentul în care își dă seama că mașina, își dă seama că tu nu ești atent, se activează toate sistemele astea să repună mașina pe asfalt. Interesant. Activăm One Pedal Drive. Mulțumim tuturor celor care s-au uitat la clipul nostru cu Volvo XT10. Aștept părerea voastră în comentarii. Materiale reciclate, 400 și ceva de cai, poziție la volan bună. Doar că e electric. Știu că multora nu vă plac electricele, dar așa ca mașină, în viața reală, nu sunt multe mașini care să fie mai rapide ca asta. Uite, pe One Pedal Drive, pe normal, nu pe sport. Baby-faced killer. Baby-faced, bate asta e bine, nu că s-ar compara.
Dar bate asta EQ-ul de nu știe ce... Asta, bine, asta nu e cu EQ, că asta e cu Smart Hashtag One, care e mai mic decât EQ-ul. Whatever, nu contează. E o mașină mișto. Mergeți la test drive. Eu am fost Luci Popa, Harry Potter la cameră, Bogdan la editare. Ne vedem data viitoare și ne apropiem de 100.000. Vă mulțumesc că vă uitați la micul meu canal. Mașini cu Luci Popa se încheie. Oh, nu încă o dată. Mașini cu Luci Popa se încheie.